În jurul lui s-a născut o adevărată lume de piatră care a fost dedicată credinței budiste. Deoarece totul este sculptat manual, direct în stâncă, cu o maestrie care a rezistat peste 1500 de ani. Mi-am zis că nu plec din China fără să încerc și eu un cârnaț din ăsta. Tot văd lumea că își cumpără și am zis că vreau să-l încerc și eu. Mi s-a făcut poftă. Bună dimineața la un nou vlog! Ne aflăm în Luoyang, una dintre cele 4 capitale istorice ale Chinei, alături de Xi'an, Beijing și Nanjing. Aici pot să zic că s-a născut budismul chinez, iar la doar câțiva kilometri de oraș se află grotele Longmen, un loc unde piatra a devenit rugăciune. Luoyang este una din cele mai vechi capitale imperiale ale Chinei. A fost capitală pentru peste 325 de ani, în mai multe dinastii, printre care Han, Wei, Jin și Tang. Încă nu am ajuns la poartă și vedem tot felul de restaurante, de standuri cu mâncare și vorbeam unul cu altul că aici totul arată bine, totul arată delicios. Abia așteptăm să ne întoarcem să încercăm și noi niște lucruri. Am trecut și de securitate, la fel ca și în celelalte locuri, se trece pe bază de pașaport, după ce ți-ai achiziționat biletul care a costat 90 de yuan. Deci, practic, biletul tău este pașaportul. Până să ajungem la grote, ne-am oprit aici pe marginea râului I, care se spune că ar fi împărțit munții în două, formându-se un portal natural. În jurul lui s-a născut o adevărată lume de piatră, care a fost dedicată credinței budiste. De aici s-au condus împărății, s-au ridicat temple uriașe și s-a născut o mare parte din cultura chineză pe care o vedem astăzi. Primele sculpturi au fost create în anul 493 după Hristos, în timpul dinastiei Wei de Nord, iar cele mai spectaculoase apar în perioada Tang. Fiecare statuie era o ofrandă, o rugăciune în piatră pentru prosperitate, pace sau mântuire.
Prima peșteră pe care o vizităm este peștera Binyang de mijloc, una dintre cele mai importante, aș putea spune, care a fost sculptată între anii 500 și 523 de împăratul Xuan-U, în memoria părinților săi. Și se spune că pentru construirea ei au participat peste 800.000 de oameni. Nu ne așteptam să fie atât de aglomerat, dar se pare că este o zonă destul de vizitată, plus că și vremea este foarte bună și caldă. De-a lungul a 4 secole, artiști, călugări și donatori imperiali au creat peste 110.000 de imagini ale lui Buddha, peste 60 de pagode și 2500 de stâlpi inscripționați. Și mi se pare incredibil cum toți acești oameni au avut atâta răbdare și putere să transforme credința într-o artă. Suntem la peștera celor 3 Buddha, care adăpostește 3 statui masive, un Buddha central și 2 Bodhisattva, care reprezintă trecutul, prezentul și viitorul. Ce înseamnă un Bodhisattva este cel care merge spre iluminare, dar alege să rămână printre oameni din compasiune. Un lucru pe care l-am observat aici în China este faptul că oamenii sunt foarte curioși și prietenoși. Unii dintre ei ne zâmbesc și chiar ne și salută și simți o energie pozitivă care te face să te simți binevenit. Mi-am zis că nu plec din China fără să încerc și eu un cârnaț din ăsta. Tot văd lumea că își cumpără și am zis că vreau să-l încerc și eu. Mi s-a făcut poftă. Bă, mie nu-mi place. Sincer, nu-mi place gustul lui. E dulceag și are un gust ciudat pentru mine. Îmi place atmosfera de aici, este cald și plăcut. Copacii și-au schimbat deja culoarea și se reflectă în apă. Și mă gândeam acum că
Câteodată trebuie doar să te oprești, să simți, să respiri și să te bucuri de moment. Fiecare poziție a mâinii, numită mudra, are o semnificație. Palma spre pământ simbolizează iluminarea, mâna ridicată protecția, iar ambele palme împreunate meditația. Lotusul, prezent peste tot, e simbolul purității. Crește din noroi, dar înflorește curat. Asta este peștera Laolong, una dintre cele mai vechi peșteri sculptate, iar denumirea sa provine dintr-o legendă locală, din faptul că stânca seamănă cu un dragon bătrân care apără intrarea. Câte detalii și răbdare au putut să pună acești oameni și chiar dacă cu trecerea timpului unele dintre ele s-au mai stricat, ele tot emană spiritualitate, aș putea spune. Uimitor de ce au realizat oamenii în acele timpuri, deoarece totul este sculptat manual, direct în stâncă, cu o maestrie care a rezistat peste 1500 de ani. Am ajuns la cea mai impresionantă peșteră, peștera Vengxian, care a fost construită din ordinul împărătesei Uzetian, iar aici se află cea mai impresionantă statuia lui Vairocana Buddha, cu o înălțime de 17 metri și urechi de 2 metri. Se spune că trăsăturile blânde ale chipului au fost inspirate chiar de la împărăteasă. În jurul lui sunt alte 8 figuri uriașe, Bodhisattva, discipol și găzi divine, fiecare cu o expresie diferită, înțelepciune, calm și forță. Aceasta e considerată ca podopera absolută a artei budiste chineze din perioada Tang. Și aici poți să-ți închiriezi costume tradiționale. Am văzut mai multe persoane pe stradă și mi se par foarte frumoase.
chiar la un moment dat mă gândeam să-mi închiriez și eu unul, doar că mi se pare destul de dificil să mergi toată ziua și să filmezi și să ai toate cele lucruri pe tine. Dar cine știe, poate data viitoare. Și iarăși scări, și iarăși scări, și iarăși scări. Mai multe scări. Scări și iarăși scări, tot mai multe scări. De aici, de pe pod, se poate vedea întreg complexul. Râul I a împărțit Longmen în două, mai exact versantul vestic și versantul estic. Versantul vestic de unde venim acum și este plin de sculpturi, iar cel estic care este mult mai liniștit și cu temple. În anul 2000, peșterile Longmen au fost incluse în patrimoniul UNESCO, din 3 motive. Sunt o manifestare extraordinară a creativității umane, arată perfecțiunea unei arte dezvoltate timp de secole și reflectă nivelul cultural și rafinamentul din epoca Tang. Deasupra grotelor se află templul Xianshan, unul dintre cele mai vechi din zonă. Aici a trăit și marele poet Bai Jui, care spunea că venea zilnic să contemple sculpturile și să caute liniștea interioară.
Dar pe lângă asta, acest cap chinezesc este extraordinar. La fel ca cel din România. După ce am urcat iar o mulțime de scări, am văzut în aceste frigidere acest cap chinezesc și stăteam zis lui Laura că vreau să-mi iau o sticlă, dar n-am mai apucat. Când am ajuns aici, bineînțeles trebuia să le iei cu aplicația, ne-am chinuit noi vreo 10 minute, dar după au venit doi tineri foarte drăguți și s-au oferit ei să plătească pentru noi. Am insistat să le dăm banii, dar nu au vrut. Și, na, a fost un gest foarte drăguț și le mulțumim. Pe parcursul zilei s-a tot repetat un simbol, lotusul, atât sculptat în stânci cât și pictat în temple, iar acum îl observ și pe stradă, în stâlpii de iluminat sau pe trotuar. Legenda spune că peștii care reușesc să înoate împotriva curentului și să sară peste poarta dragonului se transformă în dragoni. Longmen a devenit astfel simbolul ascensiunii și al depășirii limitelor. O metaforă perfectă pentru viață. Am terminat de vizitat, iar acum ne îndreptăm spre aleea cu magazine și mâncare. Și după o zi întreagă, sincer, abia așteptăm să mâncăm. Totul este curat și organizat. Au atât mâncare și băuturi, cât și deserturi, suveniruri. Locuri pentru copii să facă poze. Destul de interesant. Abia aștept să mănânc. Ce crezi că ți-ai dori, Laurențiu, să mănânci? 热的奶茶，热的咖啡，热的奶茶，热的咖啡，我香肠烤冷面，干酪的山鸡，黄豆糕，热的洋葱茶，热的奶茶，热的咖啡，烤香肠烤冷面，烤香肠烤冷面。 干酪的山鸡，热的奶茶，干酪的山鸡，苹果糯米糕，多少钱一杯这个？谢谢。这个多少钱？10块。热的奶茶，热的咖啡。 Tocmai ne-am cumpărat un wrap. Ce conține? Ou, salată, ceva carne am văzut, nu știu exact ce carne e, doar că e pe jumătate goală. Iarăși mănânc eu ce e gol și Evelina mănâncă tot ce e bun. Poate să încep de la final. Lipia este excelentă. Încă lipie. Dar e bună, e puțin sărată. Încă lipie.
Cred că are un fel de parizer înăuntru. Miau, miau, ham, ham. Lipie cu ou și salată, mai bine. Este aproape gata, mai vrei și tu? De aia e mai jos frumos din... Bună. Am ajuns în sfârșit la carne. Este ca un fel de parizer, cred că, cu salată, ou și lipie. Foarte bună. Nu-mi dau seama ce carne este în interior. Dar este destul de condimentată. Da. Nu știu dacă e ceva moale. Ciubolan. Tot felul de băuturi, de... Nici nu știi ce să încerci și ce nu. 饺子不是吃。 肉夹馍、米线、 Tot felul de supe, 牛肉面、酸辣 plăcințele. 粉、馄饨、米皮、凉皮、小米 Este 粥、 costumată. Da, toată lumea este costumată. Aici sunt zone unde poți să mănânci. Foarte mulți oameni care se plimbă, fac poze. Toată lumea se bucură de ziua aceasta frumoasă. Domnul a zis că este ceva din orez, dar nu știu să vă zic ce ar putea fi. Văd ceva gen smochine. Să vedem. Are gust agriș cu smochine. Interesant, este foarte bun. Zici tu? Hai. Cred că am prins mochino. E bun. Nu este dulce, dar interesant. Are o tentă de dulce. Da, dar e ok. Nu este dulce orezul, dar smochina e dulce. Este lipicios, Este lipicios, da. dar e bun. Pare ca un desert foarte sănătos. Ia scutită. E bun oare sau?
După câteva căutări, am găsit un restaurant unde ne-am oprit să mâncăm. Eu mi-am luat o porție de noodles și să vedem ce gust are. Surprinzător, sunt foarte buni. Din nou, puțin picanți, dar nu deși au o textură moale, iar acest sos e ușor dulceag. Nu știu, cred că are și carne. Da, nu știu exact ce conține. Așa cred. Iar eu mi-am luat un hot pot de vită și niște orez simplu. Dar cred că o să mănânc orezul simplu, că nu-mi place cum arată vita. Pare că are foarte multă piele. Nu este rea la gust, foarte picantă și se mai simte condimentul ăla al lor. Nu știu exact ce este, dar nu-mi place. În schimb, orezul este delicios. Orez fiert, fără sare, fără zahăr, fără nimic. Acum, pe final de zi, mi-am luat un bubble tea și am vrut doar să vă zic că peșterile Longmen nu sunt doar o colecție de sculpturi, este un loc unde piața chiar respiră, iar credința și arta încă rămân vii după atâția ani. Așa că dacă veniți în China Centrală, nu uitați să vizitați acest loc, iar dacă nu ați făcut-o încă, nu uitați să dați like, share și subscribe și ne vedem în vlogul următor.